Bună astăzi, sunt alături de domnul Cezărică și o să-l și sun mai încolo, acum nu pot. Să-i a zis el tare în chat. Am gând. Și suntem pe 99 de nopți și supraviețuim 1000 de nopți, se pare. Ok, că da. Și zice el, vom face 1000 de zile, sperăm. Stați, pentru că mi-e greu să scriu cum. Oh! Stai că las spațiu între ele. Da, domnul. Și să nu uitați să lăsați un like. Mi-l mie mai încolo. Scuzați de ce se aude pe fundal, pentru că fratele meu e un mare plângăcios. Așa, sorry pentru ce se aude pe fundal. Așa că de... Eu nu știu cum să le scot. Nu e foame. O să revin în ziua 10. Și pentru că el își bagă mii de Robux pe o zi, nu o să revin în ziua 10. Are și Cyborg-ul. E milionar. Cute. Du-te. Am scris cute după copil. Cute după copil. Și eu o să tai lemne și ca să nu vă plictisesc, nu o să țin pornit. Iar dacă o să lăsați multe like-uri, eu o să îl sun în video următor pe domnul Cezărică și o să auziți voi. Și de ce am mai zis? Eu mai fac focul. O să-l sun mai încolo. Chiar dacă voi nu o să dați like pentru că vă știu. Blem. I-am zis că o să tai mai târziu lemnii. Nu i-am zis în chat. Știe că dacă plec i-am dat eu un anunț. Și am avut fake, mi-a picat de la un mini chest. Și acum pot tai lemne, chiar dacă vreau good eggs eu, ca să tai lemne mai repede. Dar să văd dacă a rutat. N-a rutat acolo. Ce tort? O, nu. Da, nu controlez bine cu stâng. Și am rutat eu câteva chestii pe aici. Și acum mergem în orășelul acesta. Deci a voastră moare cu 507 de zile, dar chiar din greșeală. Pentru că am apăsat pe sprint. Acum mi-a dat eu stop sprint și m-a bătut mamut. Deci al meu nu știu când norocare a găsit laser cannon. Deci de vreo. Acum nici nu știu ce clasă. De fapt și o clasă. Oh, nu! Fugărește pe domnul Cezar. The dare is Robert. Mersi, vien. Ok. Dacă fac, atunci am murit de vreo 5 ori. Hai că 5. Cred că vin. Mamă, vin next. Și am mai băgat acum am mai bătut acum un mamut. Salutare toată lumea! Care se uită la acest videoclip, care este lansat pe YouTube-ul Planeta Pământ. A murit și domnul Cezărică, tot din greșeală îl iertăm.
Și nu are bandaj, așa că o să-i caut eu lui domnul Cezarică. Am deschis un cez roșu și eu am mers să-i caut bandaj lui domnul. Am reușit, nu știu cât noroc am avut. Dacă găsești ori, dă-mi mie că mor de foame, s-c-z. Cezarică. Și, dragilor, mergem spre casă. Mi-a luat Cezar puțin din rut. Cezar, mai vrei să vorbești? Sau te-ai supărat? Că eu nu mai am bandaj, că mi l-am dat din greșeală. Să vii să-ți dau ăsta de la cez roșu. Dar să-mi dai ceva. Eu aș vrea la zârche. Iar, scuze, dragilor, dar ești frate meu șeful aici. Vrea telefonul și dacă deranjează fundalul, nu este vina mea și a lui Cezar. Este vina lui frate. Am făcut și o rost de gudex. Mai vorbești pe video. Și, dragilor, suntem aici cu Cezar și nu ne plictisim. Ciudat, pentru că de obicei mă plictiseam singură la video. Dragilor, vrea domnul Cezar să mai vorbească ceva. Și o să schimb numele canalului Teh. Scuze. Cu Alesia Linoară. Și fug spre bază foarte repede. Oh my God. Da, pentru că ai skin de buvniță, în care cred că ai dat peste 1000 de Robux. La la la.